Da, în privința asta, respect pe Diana Iovanovic și așa că nu mai știu cum îi spune, din păcate, nu știu. Eu de când m-am aflat în România de la naștere până la vârsta de 25 de ani am suferit foarte mult, până la 26, 25 așa. Cam în jur de vreo 10 ani sunt plecat prin 9 țări și acum mă aflu în Regatul Unit. Vă spun cu mâna pe inimă, de 9 ori am fost arestat la Amsterdam, Olanda, cu furt, sparge de magazine, furăciuni din magazine, sparge de blocuri, furturi de biciclete. Vă spun din suflet cu respect, eu așa ceva ca virgulă Olanda n-am să mai văd în viața mea. Au foarte mici pedepse la furturi, au cele mai dezvoltate asociații, cursuri pentru comisii de faptele minorate, adică furturi, spargeri, astea, fără violență, fără agresiune verbală. Nu există pedepse în Occident. În singura țară care am avut probleme, Olanda, Amsterdam, eu acum mă aflu în Regatul Unit. Adică numai cu avionul. Am mers în toate țările. Și mă voi duce până ajung în America. Dar vă spun ca virgulă sinceritate, îmi pare foarte rău că sunt român. De aceea este foarte multă corupție, abuzul la ordinea zilei, etc. Foarte multă răutate. De aceea oamenii din penitenciare care au fapte minore sunt pedepsiți foarte aspru. Gen, am pățit. Să-mi 11 ani și 8 luni în toate dosarele care mi le-au contopit, nu știu, în pustietatea lor să fie, mi le-au dedus, m-au lăsat într-un final la 5 ani și 7 luni până am încercat să evadez. Am suferit foarte mult în penitenciare din România de prea multă corupție, abuzuri, nedreptate, absolut nimic, nimic și nimic și nimic. Dar eu de la vârsta de 26 de ani și am acum 36 de ani, am devenit un om foarte deștept, mai politicos, civilizat, ca orice român din Europa, încă și din țările Regatele Unite și din orice țară din state. Pentru că, virgulă, noi românii din țări străine și din Europa, noi suntem foarte dezghețați la minte, nu avem răutatea în noi, avem foarte civilizați, suntem oameni cu capacități, cu capul pe umeri, știm să înțelegem omul cum e, știm orice privință. Ca virgulă, voi românii din România care nu ați căcat Occidentul și în Regatul Unit și în Europa, sunteți foarte răi, foarte aroganți, foarte corupți și abuzivi la ordinea zilei. Deci pur și simplu se bagă la pușcărie ca în draci. Ăștia care fură dintr-un magazin și ăia care omorâm, violăm, pedofilii, etc. Nu mai vede nimeni. Îi bagă suspendare, tot va face. România e fabrică de oameni răi, să țineți minte, la ordinea zilei, corupția, abuzurile și răutățile, aroganțele va muri la război. Să dea Dumnezeu cu mâna pe inimă, plâng și beau de bucurie pentru prima oară în viața mea care nu am consumat alcool, etc. Dacă nu plâng și beau de bucurie o perioadă, barem să știu că România se va duce de râpă și să dea Dumnezeu praful și pulberea să aleagă, să fie ca în virgulă, alte mentalități. În America nu există furturi la pușcării, să se înțeleagă bine. Există ori de câte ori ai furat, ori de câte ori ai spart, ori de câte ori ți se va confisca ce ai furat și te va băga la muncă în societate. Te va duce la un cursuri de-astea. Deci, pur și simplu, nu există răutate în alte țări din Regatul Unit, Europa, nu există. Eu n-am fost în viața mea decât singura țară care am fost de 9 ori, din suflet vă spun. Dar vă dați seama pușcările din Olanda ce fel, deci, fără gratii, fără sârme de alea înghimpate, deci, la categoria furăciunilor, noi am fost băgați la cursuri, bani, te scoate orice că ești căutat de familie, că nu ești căutat ca singurătate, te întreabă, ești căutat, nu ești căutat, ți se va oferi cât două pachete, pungi de alea de tabace, îți dă foițe, îți dă tuburi dacă știi să faci la mașină. Deci statul olandez e cea mai respectată din membră din UE, din Europa, încât și în țările îndepărtate și din afara pământului.
Pentru că ți se va oferi servici în penitenciar. Îți oferă 2-3 mii de euro când ești la momentul potrivit. Eu, să vă spun sincer, am avut 3 săptămâni, 2 luni, 2 săptămâni, 4 zile, 3 zile pentru faptele minore, gen orice tip de furăciuni, fără violență și fără agresiune verbală. Nu există așa ceva în lume civilizație ca în Olanda. Și Olanda e cea mai iubită și respectată țară din Europa. Să țineți minte, de aceea nu există răutate în Olanda. Există foarte multă civilizație, oameni cu educație, oameni cu suflet mare. Olandezul e cel mai unit și cel mai distractiv, cel mai zâmbărit. Treci pe lângă un olandez pe stradă, gen, sau pe lângă un român. El luat după mentalitatea lor, sunt mai dezghețați la minte și civilizați de ori de câte ori. Dau și 3-4 mii de euro la un român care n-a călcat Occidentul să vină în Europa să vadă și cum e în țări străine și din Europa. Să vadă și cum li se schimbă mentalitatea complet radical bună, civilizată, fără răutate, fără aroganță. Românii din Europa, încât în țările de îndepărtate, sunt foarte, foarte atractivi, prietenoși. De ce? Pentru că sunt luați după străini și după europeni, încât și în țările îndepărtate. Nu există ca românii din România care nu au călcat țările Occidentului, încât și Regatul Unit, spre Anglia. Pentru că nu eu, românii din România nu știu foarte bine distracție. A doua zi auzi crime, violuri, bătăi, scandaluri, smardoieli, violuri, nu mai știu cum, mă exprim bine, în fine. Dar în schimb, de 10 ani de zile, mulțumesc la Dumnezeu, olandeza, engleza, spaniola, mă descurc. Nu bine rău, dar mă descurc. Dar în principiu ăsta sunt foarte dezghețate țările din lume și din Europa, țările Regatul Unit și în afara țării, pe unde am călcat și pe unde voi călca în continuare. Dar vă spun cu sinceritate maximă, orice tip de furăciuni, dați-mi voi să vă spun, nu sunt pușcăriați, nu se bag la pușcării, orice tip de fapte fără violență și agresiune verbală și fizică și violență, nu există pușcăriași, nu există. Sunt prinși, au depus împăcarea victimelor, îi bagă la cursuri, îi duce la locuri de muncă, le dă și bani, dar nu le dă mult să fie pretențioși, dar le dă încât să fie cea mai mulțumită persoană. Păi eu Regatul Unit am 2500 de euro pe lună. Păi gândiți-vă, în România, dacă rămâneam la cumpărături, dacă mă duc la un magazin să cumpăr ceva, fix, pula, nimic. Păi în Regatul Unit unde mă aflu, păi îmi permit orice. Orice îmi permit. În privința capitolului salariile sunt foarte, foarte bune aici. De aceea românii din Europa și în țările în Regatul Unit, foarte dezghețați la minte, ajutători, prietenoși, ai cu cine să comunici, îți înțelege durerea pentru că ei sunt trăiți în Europa și în țările din Regatul Unit. Nu sunt ca virgulă românii din România care n-au călcat niciodată țara. Păi aia sunt înapoiați, corupți, abuzivi, aroganți, răutăcioși și cea mai mare răutate în fabricația lor românească. Vă spun din suflet, nu se compară cu noi românii, nici acum 30.000 de ani înainte. Pentru că românii din Europa și în țările Regatul Unit sunt foarte prietenoși, distractivi, prietenoși și altceva, îi comunică pentru că îi sunt luați după mentalitatea lor de străini și de afara Europei. Vă pup dulce cu respect din partea mea, Valentin, să vă dea Dumnezeu multă sănătate și băgați la minte și fiți oameni foarte buni. Nu mai fiți oameni răi, aroganți, corupți și abuzivi, pentru că de aceea se duce românul din România să-și trăiască trai decent și bun. Păi în România, eu dacă am ieșit de la facultate, nu te mai angajează nimeni. Eram pur și simplu un leu sălbatic, dar de la vârsta de 26 de ani, eu am plecat aproximativ 10 ani, am știut să pun respect